Salut, Spivang, ziua un nou episod din The Forest, iată-ne din nou aici în joculețul ăsta. Data trecută am văzut că v-a plăcut foarte mult acel episod, s-au strâns peste 17.000 de like-uri și vă mulțumesc din suflet pentru asta și v-am promis că urmează să îl invităm pe domnul Vierme să vină la noi în bază și să vedem dacă îi place, pentru că ați văzut și voi, am reușit să-l batem aici, dar ce-ar fi dacă îl facem noi să vină pe muntele de zăpadă. Acolo cred că ar fi mult mai interesant, așa că nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place seria de The Forest și dacă mai vreți să facem și alte episoade. Iată și mașinuța noastră aici și cred că tot în episodul de astăzi vom vizita avionul prăbușit, pentru că știți că există cam două bucăți din avionul prăbușit, dar am impresia că cu vreo două episoade am vizitat coada. Dar există și botul avionului undeva tot pe zona înghețată, așa că cam ăsta este planul pentru episodul de azi. Tot așa trebuie să-l ademenim pe domnul Vierme. Nu o să fie foarte ușor cu siguranță, dar eu o să încerc și o să fac tot posibilul să-l fac să apară. Apare foarte greu, asta e toată șmecheria cu el. Faza e că tu trebuie să-l ademenești acolo și să aștepți extrem, extrem de mult până când apare. Dacă nu ai răbdare și te grăbești, cu siguranță ai să-l ratezi. Și nu apare așa când vrei tu, știi, bazi în pane, bam, și a apărut. De asta trebuie să stau acolo o grămadă și să fac tot posibilul să-l fac să apară. Dar vom încerca și vă promit eu că o să facem tot posibilul. Bun, hai să mergem să ne îndreptăm spre zona de zăpadă. Acolo nu prea vin canibalii atât de mult. E o zonă mai friguroasă și din cauza asta ați văzut că și ei sunt dezbrăcați. Nu au cine știe ce haine pe ei. Au niște haine făcute din lemne sau nu știu, din frunze. Dar vă imaginați și voi că acele haine nu le țin deloc de cald. Ba chiar și caracterul nostru e înfrigurat în momentul în care ajunge în zona de zăpadă. Deci vă imaginați și voi. Așa că ai o zonă mult mai bună. Dar de ce vreau eu în mare parte să mergem noi pe zona de zăpadă? Acolo am o bază de care nu prea îmi pasă. Adică dacă mi-o distruge domnul Vierme, chiar nu mă interesează de baza respectivă. Și de asta vreau eu să văd ce s-ar întâmpla dacă domnul Vierme ar ajunge în baza respectivă și ar începe ravagiu, știi, să facă tot felul de nebunii pe acolo. Pur și simplu să distrugă tot și să vedem ce poate el. Pe partea de distrugere, când este bați cu el față în față, te descurci destul de ok. Adică n-am avut probleme mari cu el. Am văzut că mulți dintre voi mi-ați cerut să îl caut și pe omul vacă. Este și omul vacă în joc, dar ăla probabil o să-l facem într-un alt episod, dacă o să vreți acest lucru. Scrieți-mi în comentarii dacă vreți să-l vedeți și pe omul vacă. Cu siguranță cred eu că ar fi interesant să facem un episod și în jurul lui. Omul vacă în mare parte îl găsești în acea gaură de acolo. Știți că acolo e o gaură mare. Se poate întâmpla să meargă random prin oraș, prin pădure. Dar de cele mai multe ori îl găsești în acea gaură. Bun, deci aici o să trebuiască noi să ne facem exact cum am făcut în episodul anterior. Trebuie să punem niște cărniță pe jos. Dar vreau mai întâi să ajung în zona de zăpadă. Sunt surprins că nu e absolut, dar absolut niciun canibal pe aici. E posibil să ne distrugă roller coasterul ăsta pe care l-am construit de aici. Nu este nicio problemă pentru că ăsta e roller coasterul meu vechi și nu prea îl mai folosesc. Am un roller coaster mult, mult mai mare în partea cealaltă. Și ăla mi se pare cel mai bun pentru că e mult mai lung și mult mai mișto. Da, nu o să fie nicio problemă asta. Bun, hai să vedem. Să avem mare grijă să nu cumva să avem probleme cu domnii canibali. Și ia să vă arăt eu ce trebuie să faceți voi dacă vreți că domnul Vierme să-și facă apariția. Deci fiți atenți. Am să bag eu aici. Am să iau așa un draw lizard. Îi dăm, stai așa că nu mai știu cum îi dădeam drop, îi dau drop direct din inventori. Uite așa, niște iepurași, niște pești, pur și simplu le dai drumul și niște carne. Și vedeți, carnea asta nici măcar nu este bună. Dar oarecum îl atrage chestia asta să-și facă apariția. Nu știu dacă am observat că nu are neapărat importanță cât de multă carne îi lași, atât timp cât îi lași ceva carne. Iar acum pur și simplu vom sta undeva pe aici. Ia uite-l pe nebun că a apărut. Apare așa dintr-o dată, nici măcar nu te aștepți. Nici măcar nu te aștepți. Și trebuie să avem mare, mare grijă în momentul de față. Că văd că se formează. Sunt curios dacă are alte animații când vine în... Aoleu, aoleu, nu, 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 nu. Nu, nebunule, nu, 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 nu. Asta e animația lui de pasăre. De pasăre nebună. Interesant chestia asta. A dat jos copacul, nu cred.
Ce nebun! Bă, dați-mi un nume să-i dau, pentru că omul vierme mi se pare foarte ciudat. Adică da, e un nume pe care l-am dat eu pentru că seamănă ca un vierme, dar... da, nu știu, parcă i-aș... mai degrabă... Aul! Mai degrabă i-aș spune într-un fel anume... Bă, ăsta, dă jos copaci, ăsta e bun de ăsta, nu pădurar, cum îi zice? E bun de ăsta care te ajută la... Dacă vrei să-ți faci o bază, nu știu ce, îl iei pe omul vierme cu tine... Și pam, ce să mai tai tu copaci? Vine omul vierme și-ți taie copaci, foarte, foarte eficient. De ce nebun e. Poți să-și trag în el dacă e. Stai așa că iarăși vine. Asta vine atac. Hai să ne ducem în bază. Deci zici că e un dragon? Vai! Zici că e un dragon. Fix ca un dragon arată. Nebunule! Nebunule! Sau nebunilor! Cât sunteți? Abar n-am. Nu, se formează... Ce e aia? Ah, ok, acum și-a făcut forma aia care merge. Am înțeles. Hai să vedem ce se întâmplă dacă mă duc în bază. Poate să vină prin bază? Frate, având în vedere că dă copaci jos, n-am o presimțire foarte bună despre asta. Știe să vină în bază la mine? Poate mă protejează gardurile? Nu știu ce să zic. Aoleo. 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 Știe, mă? Mamă, ce nebun! Îmi rupe baza în două. Bine, v-am zis, asta e o bază de care... Chiar nu m-am mai interesat pentru că e băguită. E dintr-un update foarte vechi și uitați-vă și voi ce s-a întâmplat cu ea. Wow, ia. Wow, frate, cât de șmecher. Deci dacă te-ai plictisit de o bază și vrei să o scoți, îl chem pe domnul vierme la tine. Și imediat, bă, nu uitați să dați acolo multe like-uri dacă vă place acest episod și dacă vreți să mai facem și alte episoade. Dar sunt curios ce face acum nebunul. Chiar am de gând să fac o altă bază aici și o bază ca lumea, pentru că v-am zis, asta e băguită, mitră caribale pe dedesubt. Adică... Dar cred că l-am băguit acolo. A, nu l-am băguit. Se mișcă? Aoleu, îmi cad copaci în cap. Vai de capul și de zile mele. Deci, oameni buni, dacă e să-l vedeți pe ăsta, pe lângă baza voastră, vă recomand să fugiți. Fugiți cât puteți voi de mult, pentru că nu e de joacă cu el. Hai că încep să trag în el, hai să... Marea bătălie, marea bătălie... Aoleu! Aoleu, trebuie să fug că mi-e o mare kill. Oh-oh, asta nu-i de bine. Stai așa, bag repede chestii de pe aici. Oh, shit! Bag repede. Frate, e petrecere aici sau ce? Ok, se pare că mi-au acaparat toată baza. M-am retras puțin pentru că nu mă așteptam să-mi dea chiar atât de mult damage. Să mă duc cu drujba la el. Am văzut că cea mai eficientă metodă să-l dobor a fost data trecută katana. Dar... Acum e destul de nașpa că au venit și canibalii, știi? Și canibalii te pot... Îți pot da mai mult damage decât... Bă, ăsta a căzut copacul peste el și a murit. Ce se întâmplă? Fii atent că încearcă să se formeze, dar nu poate. Ba da. Aoleu, s-a urcat în... S-a urcat în baza mea, no, nebunule, no, frate, e prea de tot, uite acum cât e pe jos, rupe tot, i-am dat, acum nu mai am energie, asta e o problemă, fugim, îmi dau viață pe aici, uite așa, dăm un heal, bem și noi de energie, ia, mă duc acum, cât nu-i atent, no, nu-ți fă picioare, na, că l-am tăiat înainte să facă. Mamă, ce scârboșenie. Frate, sunt canibali peste tot în jurul nostru, voi observați? Bine, dacă aici se întâmplă chestia asta, apoi ce se întâmplă dacă îl duceam în pădure? Deci, efectiv, în pădurea aia mare. Nu, trebuie să-l prinzi când nu e combinat cu toate bucățile. Și să-i dai așa, să-i omori bucățile mici. Că după aia nu mai are cum să se combine cu celelalte, știi? E toată faza, aoleu, ce facem noi aici, zici că-s bucăți de șaorma. Deci zici că-s bucăți de șaorma, dar voi vedeți că el nu-mi dă damage cât e în forma asta? Cât e în forma de bucăți de șaorma, el nu-mi dă mie damage, deci nu-mi dă deloc. Frate, ce e asta? Omule vierme, oprește-te! Stai așa că îmi scot arma. Stai jos. Deci și o să ne uităm după aia cam ce a făcut el prin bază.
Asta a fost mai mult un experiment, așa, să vedem ce știe să facă. După aia vom merge, dacă reușesc să-l dobor. Nu-mi zic că se mai formează și din bucățile astea. Stai, că trebuie să văd mai exact. Nu-mi zic că se mai formează și din bucățile astea, că nebunesc aici. Dar așa să văd și eu dacă îmi filmează OBS-ul, pentru că nu am verificat. Bun, îmi filmează, totul e în regulă. Se mai formează din bucățile astea, după ce i-am rupt aproape toate bucățile? Nu cred. Încearcă, fiți atenți că încearcă să se formeze. Deci dacă reușește din 7 bucăți câte mai are aici. Dar ce o să fac? O să meargă așa pe hartă? Nu, hai că las să văd ce face. Scârboșenia pământului. Nu cred că mai reușește, frate, să formeze. Încerc să-i mai elimin câte una așa, câte o bucată. Da, e... Da, ce să zic, e interesant. Dacă vreți voi, poate în episoadele următoare o să mergem să-l căutăm pe omul vacă. Să vedem dacă dăm de dânsul. Și v-am zis, se zice că aceste bucăți de shawarma ar fi oameni care, na, uite, de exemplu, dacă noi muream aici, dacă ne omora, noi am fi devenit o bucată de shawarma care la rândul nostru am fi fost o chestie de asta mișcătoare, așa? Și cam asta s-a întâmplat în această bază. Eu acum pot să dau reload la save dacă vreau și să revină baza, dar v-am zis, într-un fel vreau să curăț toată baza asta de aici și să facem una nouă, pentru că era imensă și era extrem de băguită, înțelegeți? Și cam asta este ideea, dar am vrut să văd cât de multă distrugere poate realiza acest om vierme. Bun, hai să mergem să căutăm, deci l-am eliminat. Cred că se poate spona de câte ori vrei tu, adică n-am observat să aibă oarecare limită de spawn. L-am omorât odată, l-am omorât a doua oară, dacă vreți să-l mai omorâm și a treia oară. Nu mi-a distrus roller coaster-urile, ceea ce e super bine, pentru că la astea chiar am muncit extrem, extrem de mult. Baza aia pot să o fac extraordinar de rapid, dar pot să dau și reload la save dacă chiar o să vreți. O să vedem. Ok, avem acolo una bucată raton, hai să bem noi niște suc. Bă, dar l-am rupt în bucăți, nu ne-am jucat. Deci, efectiv, l-am anihilat. Am început să mă obișnuiesc cu el, de asta nu mi-a mai fost frică de data aceasta, pentru că data trecută deja era ceva nou pentru mine, nu prea știam exact ce dacă poate... Și de data asta era să mă omoare, adică nu e chiar atât de ușor de distrus. Știu eu că capul avionului este undeva în zona asta, dar problema e că nu știu exact unde e. Ia să vedem noi dacă dăm de el. A, și mai avem încă niște chestii de construit, dar cred că o să le construim în episodul următor dacă o să vreți. Mai am de construit o cruce și un mormânt, dar alea probabil o să le construim în zona unde am construit biserica. Da, uite aici este capul avionului. Avem și un domn iepuraș prin zonă. Ce face domnul iepuraș? Bă, nu vă e frig, mă, iepurașilor? Nu știu, ei sunt foarte rezistenți așa, dar... Iată-l. Hai să văd dacă pot să-l prind de urechi. E prea rapid, frate. Ia, ia, prinde-l. Prinde-l de urechi. Și că poți să-i prinzi dacă le faci o capcană. Și-i prinzi de urechi și-i ții în mână așa. Ok, capul avionului. Se pare că avem flare gun-ul. Avem niște domni piloți care nu mai sunt în viață. A, ceva de genul să arată. A trecut destul de mult timp de când nu am mai văzut botul avionului și nu era aici. Țin minte că era undeva într-o zonă lângă apă, dar se pare că developerii l-au mutat și l-au adus aici, ceea ce nu e rău deloc. Se potrivește cu zona, pentru că pentru cei care știu povestea cu The Forest-ul, de aici de sus s-a întâmplat acel EMP strike care a făcut pur și simplu toată zona asta să fie... să aibă acel curent electric și în momentul în care treceau avioanele, le făceau să se prăbușească. Deci un fel de triunghiul Bermudelor, dar nu e chiar triunghiul Bermudelor, pentru că era controlat de niște oameni. Și adică făceau experimente. Da, oricum, ăsta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și dacă mai vreți episoade cu The Forest, nu uitați să apăsați butonul de like. Mă gândesc să fac aici o bază mult, mult mai șmechere decât era înainte. Și cred că asta o să și fac și o să vă arăt după aia. Oricum, ne auzim data viitoare. Pa, pa!